asta, eu am numit-o Big Boy cu balonul cel mai mare. Noi în copilărie toți vrem să avem cel mai frumoase și mai mari baloane, și colorate, și ne lăudăm și mai departe. Pe că băiatul ăsta cu cel mai mare bol pe care îl are, dar de fapt acolo era pur și simplu un eveniment cu baloane zburătoare și... Aici scrie Metallica, eu nu știu dacă se vede. L-am prins pe băiatul ăsta care lucra, ceva făcea în fier, dar vei că aici a scris în Metallica și asta a fost momentul ăsta, momentul potrivit, care e tare, tare îmi place să prind. Asta e Pipsi care se duce la veterinar. E psica de la noi din oficiu. Numai că mâinile, de fapt, acolo era Vasea, colegul meu, și mâța noastră tare turbă când merge în mașină și urc în cap, tot, dar încercam să o prind, anume când era cu capul în Vasea. Asta mâsta mare hodin parei, două prieteni în vârstă, dar nu știu cum să nimerit că ele ambele au toiag și nu știu cum tare ele seamănă și ne-a plăcut și am zis că asta e un moment, cred că potrivit de a le fotografia. Asta pur și simplu e frumos. Dar pot să numesc 4+4 sau duel, 4el. Nu știu, ele pur și simplu sunt așa, nu știu cum, compoziția interesantă. Nici nu place să fotografiez clădiri, linii, geometrii. Tare evit asta să privesc și să like-uiesc pe Instagram și mai departe. Asta sunt pur și simplu 3 păsări. Dar titlul meu era următorul. Tu viața poți să trăiești într-un picior, adică stichinul, bla bla, cu 2 picioare pe pământ stabile, realist, sau просто poți să zbori. И, de fapt, sunt 3 pescăruși. Asta e poză făcută în Thailanda, dar nu e asta. Da, eu înțeleg că e frumos, poate, dar nu asta e sensul. Sensul e mapa aceea, asta de fapt e desktop-ul meu. Mapa aceea se numește Work. Și mie tare îmi place să văd cum fata asta, pur și simplu, e că fumează în Thailanda și se uită la o mapă Work și pofic, am zis. S-a auzit? Asta e, poza se numie încălzirea globală, dar de fapt asta e un balon, balenă, care e că pur și simplu stătea acolo și eu m-am fotografiat. În Thailanda. A fost de 3 ori acolo. Asta e la mai duce, la carusel, copiii se roteau, se învârteau, dar asta pur întâmplător, pe urmă, după ce mă uitam, fix. Uitați-vă la fața băiatului. Asta e sfârșitul războiului al II-lea mondial și el e fericit, mândru, să uită în viitor, în perspectivă. Asta la noi în Chișinău. La. E că întotdeauna transport public, pe undeva pe unde mergi și tu, e că stai și te uiți pe Facebook, asculți muzică și este cineva care dă timpul să uită la tine în telefon. Asta e un moment în care noi ne uităm la un video și femeia și asta te foarte evident și să uitați la și noi ne uităm. Apoi eu, că în copilărie, nu știu. De fapt, despre ce era vorba, bărbatul vinde baloane. Eu am numit-o amintiri din copilărie, nostalgie. Nu. Nu. De ce faci cu publicitate? Stați o leacă. Asta e pur și simplu frumos. La Stockholm, la una de este Iana, eu nu aveam bani să mă cătăi și am plătit doar intrarea ca să-i fotografiez pe toți. Și e ca perechea asta tare drăguță mi s-a părut și am fotografiat. De fapt, eu fotografiez mii de poze până ajung la un cadru normal. 2 prieteni care se uită la băieții cu skates și cu biciclete și se gândesc în viitor, când ei se cresc mari, ei tot să treacă strada și e periculoasă, care mama nu dă voie să treacă. Și tot așa scătăie și curtăie. Dar de fapt eu nu știu ce făceau acolo, dar mi-a plăcut cum e stăteau. E că știi gestul ăsta, când e ca de ghini, despastește. Asta era pe o barcă, eu nu știu omul ăsta, fată, cred că fată, cu e ca hena asta în Asia și e ca ei era, cred că, tare, tare ghini. Și e ca așa.
Eu poza asta o explic prin faptul că e că doamna cu pălărie în sfârșit a așteptat weekendul ca să iasă la teatru cu pălăria asta nouă și nu e ca pur și simplu выходной день. Și e tare să observă din toată mulțimea aceea de costume sportive pe la teatru și o face tare, tare luminos, dar de fapt acolo e show cu elefanți, știți cum prin Thailanda, prin India, îi cătă, îi dau jos puteți turiști prin nap, îi râd, se veselesc. Dar este cineva care strânge rahatul în urmă la elefanții ăștia. Și eu, ради interes, am aflat cum, ei o vietnamșile și cu două, ca să nu se murdărească, strânge cu vietnamșile tot rahatul în urmă și le aruncă într-o parte ca să nu calce turiștii. Lui ăsta e tare frig, manichenul, nu știu ce, e foarte cald. Așa, pur și simplu, un contrast. Așteptam special cineva cu glucste ca să prind cadrul ăsta. Eu cu tata mă simt foarte safe în orice moment și am încredere în trânsul. Asta e nepoțica mea și drept ea are mimică tare dezvoltată la orice ei. Dar în momentul ăsta eu cred că ei era frică chiar. Dar tata și-a pozează. Și cred că asta e ultima poză. S-a terminat sărbătorile de iarnă și trebuie dus acasă, la femei, la copii. Și vă mulțumesc mult pentru atenție. Eu tot.